Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Bună dimineața de pe feribot, de pe Bac. Mai avem câteva ore și ajungem în Africa. Am dormit ca moschetare. Dar e ok, că nu mă simt nasol, pentru că majoritatea ori dormit așa. Știi care e faza? Decât să dai o grămadă de bani ca să ai o cabină, pe bune, dai câteva sute de euro numai ca să dormi într-un pat, adică într-o cameră cu mai multe paturi, sau să dai câteva sute de euro să dormi pe niște fotolii, mai bine nu dai nimic în plus și dormi aici pe jos, îți duci plapumă, îți duci pernă, îți duci saltea, foarte tare. Alții chiar au venit și cu cortul. Foarte interesant. Mic dejun imperial, cum s-ar spune. 6,50 euro, o cafeluță, un suc de fructe și două croasante. În condițiile în care o apă costă 3 euro, e super ieftin. Dar ce costă în mintea noastră? Cum să uităm, să ne ducem? Uităm. N-am avut timp. Ca să treceți cu bacul din Europa în Algeria, aveți în principal 4 posibilități. Din Spania în Alger, Oran sau Gazauet, sau din Marsilia în Bejaia. Noi am luat varianta cea mai apropiată de România, și anume Marsilia, și vom ajunge în micul port Bejaia, de unde vom mai avea de condus câteva ore bune până în Alger, în capitală, unde vom fi de seară. Aici ne va aștepta deja șoferul din partea firmei care ne va prelua, pentru că deși în nordul Algeriei este ușor și este voie să te plimbi de capul tău, totuși sunt controale de poliție și militare și vom trece mai ușor, vom câștiga timp fiind cu un localnic care ne ghidează. Deci eu n-am mai văzut într-un vapor, la propriu, înăuntru lui, să se depășească lumea. Deci noi am venit la o cursă de mașini fără să vrem. Da. Dar nu așa, se bagă, știi, la milimetru, te împinge, știi, cum de seama dacă aici e dacă așa, eu mă băgam peste S-clasul ăla, care e și mai șifonat? Eu am bulbar, am tot ce vrei, știi? Da, auzi, dacă aici e așa, cum o să fie? În Nigeria? Ha. Păi ne oprim la margine și mergem cu taxiul. Am primit de la o tipă ce face promoții chestiile astea. E suc, ha? Sau lapte cu... Nu e așa mare, doar că se stă mult. Cum s-ar spune. A venit o oră jumate mai târziu. A venit un nene, ne-a făcut poze la pașaport, România, wow, pot să fac poze la mașină, era ceva vame și desma. Unde mergeți? În sud? Da, zic că Africa de Sud, prin Mauritania, nu-i problemă, zic, da, avem escortă, tot. Sigur, e ok. Mă place, a fost bună traversarea mării, a fost foarte amabil. Vorba Alexandrei, ne plictisim. Stai să arăt, uite ce poză faină am făcut. Corul claxoanelor din nordul Africii. Vă este cunoscută această operă de Verdi? Din când în când mai și scanează câte o mașină și zic, bine că n-am luat drona. Că în Maroc așa, dacă îți găsește drona la scanat, poți să faci și pușcărie și aici am fi avut probleme. Da, și altcineva s-a mirat, zice, vă lasă cu mașina asta la noi în țară, adică în Algeria, păi zic, cum? De ce pe noi nu ne lasă să construim așa pe mașini? Zic, băi, să vezi, poate avem probleme că am construit cabina asta pe Miorița. Cum te simți după atâtea ore? Băi, eu nu știu ce, e foarte ciudat ce se întâmplă de aici. Unde e băiatul ăla?
Cine a nostru? Da. E, acum urcă în mașină. În care Vine mașină? Cu mașina din spate. În spate? Și în față e poliția ce ne așteaptă pe noi. Da. Deci noi până la hotel o să mergem cu Nu poliția înțeleg și cu de ce. tipul ăsta. Stai că nu înțeleg. Totuși, de ce e nevoie de două mașini să ne escorteze? Am stat 6 ore să facă formalitățile vamale. Dar n-a fost nimic dubios, deci numai să stau la coadă. Vreau să spun că sunt foarte de treabă. Te luau, te Extrem de duceau la amabili. ghișeu. Bine ați venit în țara noastră. Nici nu mi-au deschis mașina. Pe toți ceilalți le-au scos bagajele. Zice, ce aveți în asta? Zic, nu am chestii interzise. Dronă. Și zice, ce chestii interzise? N-am dronă, n-am droguri. Zice, ți-ai făcut temele. Zic, mi-a spus agentul de turism cu care a venit. Perfect. Cele 6 ore de așteptat în vamă au fost doar o avantpremieră pentru o noapte care se va dovedi într-un final cel puțin suprarealistă. Aflăm că s-a organizat escortă de poliție tot drumul până în capitală, astfel că în față vom avea o mașină de poliție și în spate mașina cu ghidul. Ni se va explica a doua zi de ce este așa. De la un punct la altul, fac schimb sau care e faza? Nouă, nu ni se arată să mai dormim, e ora 2 dimineața, nu știu, lumea aici parcă acum s-o trezit sau nu au dormit deloc, habar n-am, e agitație maximă, dar nu numai aici, în parcarea asta unde am oprit, în toate satele pe unde am trecut. Vom merge la supermarket, facem niște cumpărături, sper că nu vor acum șoferii care ne escortează să se oprească să mănânce, că ar fi prea de tot. Dar e ok. Unde nu e autostradă, că de ce nu e autostradă? Și unde e autostradă, atât de proastă, 3 benzi, am numai plâns după gropi autostradă și acum plângem după drum de sat. Deci era să fac și un accident, au venit unul să o băga, n-are rost. Cu poliția în față și în spate să faci accident, asta e cel mai culmea, știi? Deci eu v-am zis că aici oamenii sunt extrem de matinali. Uite aici cum arată bufetul la ora 2 dimineața. Incredibil. Foarte tare. Super. Și apropo, ne-am dus degeaba mâncare din Europa, că în Algeria avem de toate. Așa e șapția asta, deci că ne-am dus mâncare degeaba din Europa, că arată foarte bine mâncare aici. Ai văzut ce ți-am zis? Ulterior, ghidul ne-a confirmat că nu aveam nevoie de escortă pe bucata asta de drum, dar polițiștii s-au gândit că suntem foarte simpatici și adevărul este că ei în fișa postului le scrie așa ceva, adică să însoțească turiștii și atunci au spus că oricum e noapte, n-au ce face și au tot venit. 20 de km s-a schimbat echipajul, iar 20 de km, iar 10 km, iar alt echipaj, zici că erau aranjați, ne așteptau. Oricum, cel mai dubios a fost când a trebuit să schimbăm bani într-un PECO. A venit la mașină, mi-a spus că la oficial cursul e 150 de dinari la 1 euro. El îmi dă 180, am schimbat, pac, pe scaunul din fața al mașinii și apoi am alimentat. Și țineți-vă bine la prețuri. 1 litru de motorină, 16 eurocenți. 1 litru de benzină, 25 de eurocenți. Asta dea viața aici în Algeria. Adică 1 leu și 25 de bani litrul de benzină. Deja depășim coloane, ne duce poliția cu girofarul, depășim coloane. Uite, mai iau mașină de poliție. Ce se întâmplă aici? Și chiar dacă am plecat cu rulota, noaptea asta stăm în capitală și dormim într-un hotel fain. Că merităm. Nu ne-am spălat de vreo 3 zile. Hai să vedem ce am primit pentru 50 de euro pe noapte. Alexandru deja înăuntru. Camera asta și canapeaua lângă comodă. Deci sunt atât de obosită și de împuțită că eu cred că o să dorm aici. Ne prezinți camera? Da. Baia. Aurită, fain, cu bogăție. Wow. Flicără de numai de mă rog. Ce? Flicără imaginea. Așa. Wow. Ok? Aici un mic antreu. Și o canapea comodă. Vai, ce somn mi pot. Și aceasta este dormitorul matrimonial. Ne vedem dimineața. Peisaj de iarnă în Algeria, hai că asta e ceva inedit. Ca și cum mai mergem în Maramureș și vedea poze cu Sahara. Vai, ce comod e patul. Hai să ne culcăm.
Bună dimineața din capitala Algeriei. Foarte obosit, să mănânc azi noapte la ora 3. Și aș vrea de la început să clarific un mic aspect. Au fost voci în rândul vostru care au întrebat de ce filmăm atât de mult din mașină. Este evident că, fiind o expediție motorizată cu scopul declarat de a ajunge în Africa de Sud, ne vom concentra pe partea de expediție, de cum trăim în mașină, ce se întâmplă pe traseu. La fel cum pe Kilimanjaro ne-am concentrat pe ajungerea pe vârf și am evitat multe obiective care ar fi fost în timpul urcării. Bineînțeles că ne oprim câte o zi, două la obiective interesante să facem câte un vlog, dar în principal vom filma din mașină. Astăzi, de exemplu, suntem în Alger și o să luăm un taxi, că nu mă bag cu Miorița în mijlocul orașului, că oile sunt interzise aici. Și o să mergem să vizităm, să ne luăm o cartelă cu internet, că de aceea n-am mai postat, să vizităm ce e mai interesant în capitala celei mai mari țări din Africa. Dacă veniți aici, nu este Uber, dar există o aplicație care se cheamă Hitch, se scrie cu 2 de E și este similară Uberului și puteți chema taxiul, este foarte ieftin. Pentru 5 minute cât avem de mers, 2 euro. Mersi. Mergem la mall pentru ca să cumpărăm SIM de net, foarte ieftin. Pentru 90 de GB o lună, fără minute, doar internet, am plătit 12 euro. Dacă și merge la o viteză acceptabilă, am făcut o afacere trăsne. Pentru început am venit în Kasbah, partea veche a orașului. Alexandra deja vrea să mănânce curmale. Pentru nectarine, dar acum a fost și curmale aici. Bonjour, monsieur. C'est possible demi kilo? Merci. Nu mă pot abține. Așa că ești proaspete? Nu știu. Mersi. Mai primești bani? Mai primești bani. Deci n-am mâncat niciodată din astea proaspete. Curmale proaspete. Mi-e plac foarte mult. Nu sunt așa dulci. Moscheea Kechaua este una dintre cele mai interesante și mai vechi din Alger. Ea a fost construită de otomani în anul 1612, dar cuceritorii francezi i-au schimbat destinația în 1845, când au declarat-o Biserica Sfântului Filip. Dar în 1962, algerienii, recucerindu-și independența, au schimbat destinația bisericii din nou în cea de moschee, rol pe care îl îndeplinește și acum.
pot să zic că sunt nebunită după mânce, dar când o văd pe asta cum doarme. Algeria este cea mai mare țară din Africa. Imaginați-vă, este atât de mare încât este de 9 ori cât România. 80% din țară este însă ocupată de deșertul Sahara, astfel că aproape întreaga populație este comasată aici în partea nordică. Algeria nu este cunoscută din punct de vedere turistic atât de mult ca și Marocul sau Egiptul, în principal din cauza faptului că se obținea foarte greu viză turistică. E bine, de câțiva ani situația s-a schimbat. Noul guvern încurajează turismul și chiar dacă nu găsiți zboruri low cost, merită să luați viza de Algeria și să veniți aici. Puteți închiria o mașină, puteți vizita întregul nord pe cont propriu cu mijloacele de transport în comun sau puteți vorbi cu o agenție de turism și puteți vizita inclusiv satele berbere de la granița cu Libia. O să încep cu o informație. Metroul din Alger este al doilea ca mărime din Africa, după cel din... Și aici ne-ar plăcea să lansăm o întrebare. Care credeți că este cea mai dezvoltată rețea de metrou din Africa? În care oraș? Ok, și a doua întrebare va fi: unde credeți sau cu ce credeți că vom călători minutele următoare? Deci, metroul este foarte ieftin, o călătorie costă 1,50 leu, cam 30 de eurocenți. S'il vous plaît, pour jardin d'essayer. Merci. Cum se spune, am dezvăluit deja că mergem către o telecabină care nu știm dacă mai funcționează la ora asta. Stai să vedeți ce zice Alexandra când vede treptele astea. Nu, să înțelegi că Africa nu e mare. Ia uite-ți astea pe aici. Ai de mine! Uhu! Hai da! Come on everybody! Let's go! Și aici prietenul nostru Ciprian Taușu vă spune Alexandra Ghilimele, iară scăreadi! Dacă 180 euro, cât este? 10 eurocenți. Foarte tare. Cât e 10 eurocenți? 50 de bani o urcare, îți dai seama? Unde mai găsești cu 50 de bani ceva în ziua de azi? Înseamnă că nu e din aia periculos. Noi. Eu am noroc cu tine. De ce? Că toată lumea crede că ești arab și nu se ia de mine. Sau din respect, ei se respectă între ei. Crede că sunt un localnic care și-a tras o nemțoaică blondă. Da, dar nu e prima dată că lumea vorbește cu el în arabă. Și așa am mirat, așa cum era la telecabină, și a început să vorbească aia în arabă, la care zice, s-a uitat el și a ști, la care zice, dar ce, nu vorbește arabă? Nu. Aoleu, dar cum exagerează asta cu viteza? Nu, că eu cobor pe jos. Eu pe jos. Ți-e frică? Da, păi am crezut că o ține așa încet, dar acum e prea tare, cumva.
Monumentul eroilor este dedicat celor care au murit în războiul pentru independența Algeriei. Practic, între 1854 și 1962, Algeria a luptat pentru a-și obține independența de Franța. Alger nu este cel mai frumos loc din Algeria. Oran, Constantin sau Tamanrasset sunt locuri mult mai demne de vizita voastră, dar dacă veniți în această țară, nu prea aveți cum să evitați capitala, mai ales că aici aterizează și principalele linii aeriene. Totuși, Alger are câteva locuri interesante de văzut, dar dacă e să alegeți doar un singur loc în care să veniți în capitală, atunci acesta trebuie să fie Monumentul Martirilor. Aici, în apropiere, se află Muzeul de Artă al Algeriei și o poveste așa cu substrat politic destul de urât. Spune că în 1962, când Franța a recunoscut independența Algeriei într-un final, la retragere soldații francezi au plecat și cu vreo 300 de tablouri din astea, Monet, Cézanne, Picasso și așa mai departe, care au constituit mulți ani disputa între Franța și Algeria. Nu știu ce s-a întâmplat cu ele între timp. În țara asta, inclusiv șoferii de taxi sunt mega de treabă. Am întrebat cam cât ne-ar costa până la o catedrală pe care vrem să o vizităm și o zice: ascultă-mă aici, nu are rost să mergi cu taxiul pentru că e foarte aglomerat. Mai bine coboară cu telefericul, că e foarte ieftin, mergi cu metrou, o stație sau cât avem de până la capăt, de unde am venit. Și zis că una-două ajungi mult mai repede decât cu taxiul. Taxiul e și scump și ți-a mult timp. Și zic, dom'le, dar vreau să merg cu tine, că mă greu, că nu, e prea departe. Zice, eu vreau o cursă de asta mărunte, zice, ajung mai repede cu metrou. Păi eu ți-am zis să mergem cu taxiul, nu cu metrou, ca să putem să și vedem ceva, dar pe la ce viteză are asta nu se vede nimic. Suntem la Formula 1, direct din Alger, țineți-mă bine, mă rog că se fac raliuri aici în trafic. Mama mia, așa că am înțeles și de mai tare. Pot să cred că avem 100 în plin centru. Catedrala Notre-Dame d'Afrique a fost construită de francezi în anul 1872 și a fost păstrată ca atare, ca biserică, chiar și după declararea independenței Algeriei. Foarte interesant este însă sloganul scris deasupra altarului: Sfântă Fecioară, roagă-te pentru noi și pentru musulmani. Deci ce-mi place că încă sunt foarte mulți copii care se joacă așa prin piețe. Acolo sunt niște băieți ce joacă fotbal, acolo sunt niște fete care sunt cu păpușile, aici cu bicicleta, foarte drăguț.
here in Algiers, which is number 16. And tomorrow you'll be going all this way. So we cross into Mauritania. So let's check. Where is Africa? Okay. So here, Afrique. So Yaoundé, Nouakchott. Okay. So Nouakchott is far from this point by 2,791 kilometers. And this is how far it is. Atât avem până în capitala Mauritaniei. Suntem aici cu Wasim, omul care a făcut această minune posibilă ca noi să traversăm Sahara. El este omul care s-a ocupat de totul în Algeria, permise militare, escortă, tot ce trebuie. Fără el nu am fi putut veni pe aici. Și dacă veniți în Algeria cu agențiile de turism, și vă recomandăm să faceți, pentru că pentru Sud este nevoie să veniți cu agenție. Wasim este omul cu care să vorbiți, aveți contactul lui în descriere. It's New Moorish. Moorish. Yeah. Stil Maur. Stil nou Maur. Este fostul oficiu poștal. Acum este în renovare. It's gonna be a museum, yeah? Yeah. Va fi un muzeu. Deci acolo vedeți scris în arabă și în berberă, cea de-a doua limbă a Algeriei. And French is learned in school, or? Din cauza conflictelor dintre Algeria și Franța, nu se va mai învăța începând din toamnă franceza în școală, ci engleza. Is it dangerous? Wasim, cât de periculos ți se pare proiectul nostru de a traversa singur Sahara? În primul rând, felicitări pentru acest proiect al vostru. E cu totul alt nivel ceea ce v-ați propus. Poate fi periculos sau poate fi un lucru sigur. Contează foarte mult cât de bun mecanic auto ești și contează la fel de mult și experiența ta în a călători. Secretul este să folosești bunul simț în tot ceea ce faci, în modul în care exploatezi mașina și în modul în care tratezi problemele cu oamenii pe care îi întâlnești pe drum. Și nu pot să spun despre celelalte țări subsahariene cum va fi cu siguranță greu, dar dacă veți ajunge cu bine în Africa de Sud, puteți spune că totul a fost bine. And this is called the simmen. Yeah. And usually people would, with cafe au lait, which is milk and coffee, and they have it in breakfast in the morning. It speaks English, okay. Sunt deserturi specifice algeriene de cea mai bună calitate. De obicei se fac pentru nunțile lor. C'est bon. Avec publicité, elle a pas quand YouTube ou quoi. Pâtisserie Caspar. La meilleure pâtisserie de Alger. Oui? Alger, ouais. C'est bon, donc Voilà. Flora Piuli Alpha. Merci. Bye. Take care. Ce prietenoși sunt pe aici, incredibil. How easy was to arrange? Cât de ușor a fost să obții permisele pentru noi ca să trecem vama cu Mauritania? Încă din timpul COVID-ului, granițele cu Mauritania au fost închise și au rămas închise, indiferent de motiv. A fost extrem de greu, pentru că aprobările se dau doar din când în când și nu există un criteriu anume. A trebuit să vorbesc la 3 ministere, Ministerul Apărării, Ministerul Turismului și Ministerul de Interne. Deci vă puteți considera extrem de norocoși că am reușit să rezolv toată partea birocratică ce ține de Algeria, ca să vă rezolv să puteți ieși din țară prin acea vamă către Mauritania. Au fost mulți turiști străini în acest an care au mers până în Tinduf, au mers acolo la vamă și n-aveau niciun act și au fost întorși înapoi. Vamii și le-au spus: unde credeți că mergeți? Aveți nevoie de foarte multe aprobări. Wasim, de ce este toată această treabă cu escorta de poliție care ne însoțește peste tot în țară? Legea nu a mai fost înnoită de la jumătatea anilor 1990, când se întâmplau foarte multe răpiri de turiști, și de atunci este protocolat că fiecare străin care vine și merge în special în partea de sud a țării trebuie însoțit de poliție sau de jandarmerie. Că la ora actuală n-am mai fi nevoie de așa ceva, dar pe de altă parte este și util pentru că se poate merge mai repede, se depășesc coloane. Călătorului ieșea de bine cu Africa, la fel zice și Alexandra. Bună dimineața! S-a trezit și Alexandra. M-am trezit, vorba. E mult spus m-am trezit, dar e ok. Adică ne-am pus să dormim la 2 și la 5 am plecat din hotel, deci e ok. I-am făcut loc să întinde scaunul și putem pleca din Algeria către Sahara. Timp de 2 zile vom parcurge 1700 km în 2 etape, cu o noapte de dormit, chiar câteva ore doar, și vedem ce mai fi.
Tu vezi că mai avem 10 ore până în Beșar. Practic azi mergem din capitală pe lângă, către granița cu Maroc până în localitatea Beșar și mâine 1000 de kilometri până aici, la granița cu Western Sahara, cu Mauritania. Și atunci trecem pe drumul, un drum aici care nu se vede pe hartă, deci nu pe ăsta care trece prin Sahara Occidentală, ci ne vom ocoli așa pe aici, să prindem drumul ăsta până aici, sunt 300 de kilometri, numai fără absolut nimic și după aia cât de cât sunt niște urme. Pe hartă totul pare aproape, dar dacă ne gândim puțin că Algeria este de 9 ori mai mare decât România și că trebuie să traversăm în totalitate de la nord la sud, atunci realizăm că într-adevăr 2000 de kilometri în 2 zile nici nu sunt chiar atât de mulți. Multe ore pe drum înseamnă foarte puțin timp pentru ca să vizitezi ceva. În principiu, mai nimic. Astfel că vor fi 2 zile în care împărtășim cu voi mai mult imagini filmate din mașină. Luați-vă o pungă de popcorn, puneți-vă ochelarii virtuali, adică nu, pentru că încă nu facem clipuri virtuale. În fine, puneți-vă niște ochelari și urmăriți imaginile. Nu o să prea găsiți stații de benzină. Sau double espresso vrei? Cafelou. Foarte, foarte rare sunt aceste peco-uri unde să găsiți și supermarket și automat de cafea, precum aici. Dar cine caută, găsește. Nu mă lasă să beau Red Bull, zice că nu-mi face bine. Îmi ia cafea. Stau să mă bronzez aici, cu Miorița la plajă. Înaintăm foarte bine, cu o medie orară de 70-80 la oră. O să ne lipsească nouă chestia asta prin Camerun, prin Guinea, unde dacă scoatem 30 bine. Toaletele aici sunt pe ecouri, pe autostradă, au fost plătite 50 de bani. Sunt toate așa, stil turcesc, dar întotdeauna există un robinet și o găletuță, se poate arunca apă, sunt curate. Faptul că am montat pernele de aer a fost una dintre cele mai bune decizii din toate timpurile. Ciao! Bei apă fără mine! Băi, sunt extrem de simpatici polițiștii. Iar au vorbit cu noi că ne-am alimentat România, că ce place, că am venit, că eu i-am mulțumit, zic, mulțumim că ne scotați. N-ai nicio problemă, zice. Este nu neapărat că e periculos. Nu, domnule, zice, nu e periculos, dar ca să nu aveți probleme în trafic, să nu vă oprească pe la controale, să mergem. Super tare. Și zice, eu v-aș chema la mine acasă, zice, dacă aveți timp, zic, ne pare rău de data asta, nu, dar foarte, foarte de treabă. Și un lucru, hai să spunem și chestia asta, în mod normal când intri dintr-o țară nouă, îți trebuie asigurare la mașină, pentru că cea de Europa nu mai e valabilă aici. Și în aeroport, în port, n-am mai apucat să facem. Zice, ghidul, las că facem în Alger. Și acum îi lasă, nu mai faceți, că oricum suntem cu escorte de poliție, aveți mașină în față, mașină în spate, nu se poate întâmpla nimic. Așa că cred că e prima oară când traversezi o țară fără asigurare, îți dai seama.
Tot la 20 de kilometri se schimbă echipajul de poliție, ba vine câte unul cu o mașină mică, merge 80 la oră finuț, de mă gândesc că ajungem poimine. Acum au venit unii cu un Nissan Patrol. Ăștia sunt extrem de dubioși. capul meu, deci eu așa tare nu m-am dus nici pe autostradă în Europa, am 110 sau am avut 110. Chestia că nu se poate ține după noi ghidul. Uite-te aici, zice că e 40 la oră. Și noi avem 110. Da, până acum au fost 20 la oră, mai 40. Și se bagă în depășire și oprește coloana din față cu mâna să trecem și noi. Niște manevre de alea de, mai că nu se înclină pe două roți mașina noastră. Bonjour, ça va? Păpică! Băi, e pustiu aici. Ai, de capul meu. Dar becul face așa, nu e o să amețite, Da. nu? Deci un sfat. De la aer condiționat, dat la maxim, la aproape 40 de grade, nu. Asta trebuia să fie prima lecție înainte să venim în Sahara, nu? درنا ستاك نو بروبليم Deșteriști? درنا ستاك Să mănânc cartofi prăjiți. Nu. ها؟ Au vrut să ne bage pe gât ceva supă de pui. ليش درنا في الفيترين هذول Da. ولا درنا دي برويس Și zis مشوي că fără pui și ne scoate puiul. Și am cerut, și am cerut ceva salată până la urmă. Că să fie orice legume, cartofi prăjiți, dar salată fără carne. Noi nu prea mâncăm carne atunci când ieșim în Europa. Ce ai primit aici? Poftă bună. Supă de legume, da? Așa ziceam. Nu muri nicio zburătoare înăuntru, nu? Dar și lor le-a dat aceea supă, numai ce că îi cu Pui. Interesant. Da. بون ابيتي Bun Bun apetit. apetit. بون ابيتي ميرسي Ce să zic, au văzut pe fața mea că nu-mi place. De bună pâinea. Eu nu m-am dat seama, puteam să joc pe spațiu nebunie. Mie îmi place. Aussi de pommes frites, aussi. Așa arată niște cartofi prăjiți. În timp ce soția Inca la felul întâi se luptă cu supa, efectiv se luptă cu supa. Bun? Ui. Să riscăm un picuț, un din asta, nu? اه سوري كاش عمل سوري بزبيب لا لا على صوص استنى Merci. E foarte bună carne de oaie. Oaie? Am mai făcut o oprire și ne-am luat ceva sucuri, cafea, nu știu ce și am vrut să plătim noi. La care ghidul a zis, ai să nu pici, la care ghidul a zis, lasă că după și m-am gândit că trebuie să plătim la mașină. Nu a acceptat nici cu banii. Acum am mâncat și am vrut, deci ne-am luptat efectiv cu el ca să ne lasă să plătim. Într-adevăr, probabil pentru toată excursia asta cu escorte și așa mai departe am plătit o sumă foarte mare. Dar așa ca și idee în sine, să un ciubuc tot timpul e binevenit, nu? Sunt puțin îngrijorat că s-a aprins un senzor pe bord, T-Belt. Poate să însemne mai multe chestii și am lăsat mesaj lui Adi de la Life Bazar, de la Autoservice Bragadiru, consultantul nostru pe probleme de off-road, pe care, apropo, vi le recomandăm dacă aveți o mașină cu probleme sau vreți să o faceți pentru off-road sau vreți să mergeți în enduro. Autoservice Bragadirul e locul de lângă București unde vă recomandăm să vă tunați mașina, să vă reparați mașina. Hai să vedem ce. Am sunat la Toyota acum, mesajul ăla este așa, este pentru timing-ul de înlocuit curea de distribuție. Este un mesaj de warning pentru service. Tu nu trebuie să-ți faci nicio grijă, trebuie să mergi liniștit și la întoarcere trebuie să faci distribuția la mașină. Dacă ai cumva să afli când s-a făcut distribuția, am făcut-o când am plecat. Distribuția înseamnă că cineva nu ți-a resetat, n-a resetat serviciul la distribuție. Am făcut acum 3000 de kilometri. Yes, n-avea nimic, da. Silver s-a rezolvat. Tu mi-ai schimbat distribuția, dar n-ai resetat senzorul din câte se pare. Și e doar avertismentul că e timpul să schimb cureaua de distribuție. Aici, pe munții din dreapta, e granița cu Marocul. Atingem chiar granița.
Din păcate este închisă de 10 bune de ani. Algeria și Marocul nu se înțeleg, în principal din cauza faptului că Algeria susține cauza Saharei Occidentale independente și Marocul a ocupat partea de vest a Saharei Occidentale. De acest motiv, granița între Algeria și Maroc este total închisă. Ne spunea ghidul nostru aseară că el, ca să meargă în Algeria, nici măcar zboruri din Algeria în Maroc, nici măcar zboruri directe nu sunt și trebuie să meargă prin Italia și să schimbe avionul. Nu-i trebuie viză, dar nu are zbor direct. Chiar dacă e la distanță de noi, se simte așa deja nisipul în aer. Ziceau ăștia că dacă nimerim prin mijlocul unei furtuni de nisip să oprim până trece, pentru că poate să intre în filtru chiar și cu snorkel și chiar dacă pun filtru ciclon, poate să intre mult nisip la filtru și nu e ok. Păi, dar ce ciudat se vede, deci noi efectiv suntem la graniță între vreme bună și furtună. Aoleu, aoleu, trecem prin ea. Fai? Trecem prin ea? Mai pot, am înțepenit. Am înțepenit maxim, trebuie să mă mișc. Deci chiar suntem de 12 ore pe drum și mai avem 300 de kilometri pe astăzi. Au fost 700 total. Mâine să avem 1000 de metri. Eu nu-mi dau seama cum facem 1000 de kilometri mâine. Și ajungem la hotel lângă Vamă și poi mâine dimineața trecem Vama. Hai să mergem. În Sahara. E o nuntă. Da, și la ei nunta ca la noi. Acum înțeleg de unde am luat noi tradiția asta, nu? Tocmai am aflat că astăzi avem acum cam 30 și ceva de grade. E foarte cald și pe la amiază au fost 45 de grade. Sunt curios dacă mai avem carne în frigider sau este nu congelată. Congelată sigur nu mai e. Dar poate că e gata făcut grătarul, numai îl scoatem și îl tăiem. Și am ajuns. E o mică problemă. Cauciucul s-a distrus. Rău. Foarte rău. Îl trage practic cabina. Nu știu cum o să rezolvăm problema. O să-l leg cumva. Probabil vă întrebați de ce am fost nebuni și nu am făcut acești 1800 de kilometri în 3 zile și nu în 2. E bine, sunt mai multe motive. Primul ar fi că există un singur hotel pe tot acest drum, acesta, la jumătatea drumului. Și noi am fi campat pe marginea drumului, dar în Algeria nu-i voie să dormi în rulotă, să deschizi cortul, plus că ar fi trebuit să dormă și poliția lângă noi. Deci singura soluție este să veniți ăștia 800 astăzi și 1000 de kilometri mâine. Foarte tare oamenii ăștia, deci fiți atenți, camera care ne-a fost rezervată, 35-40 de euro pe noapte, nu funcționează clima. Apartamentul. Nu, deci a fost o cameră. Okay. Iată că nu știi povestea. Acum să spun și ție. Și nu e asta camera. Și în camera e clima stricată. Deci a zis că proprietarul hotelului ne-a făcut un upgrade fără niciun ban în plus. Fii atent aici, uite aici. Apartament la 35 de euro. Băi, deci Algeria m-a convins cu internet ieftin, motorină ieftină, ai de capul meu. Eu zic să stăm vreo 3 zile pe... Nu cred. Probabil la anul o să avem un copil. Cafeluțe cu lapte, 2 ouă, ceva suc dubios, bis cu lapte, porridge. Știți fața clasică. Știu și un cuvânt franceză, furculision. Exact asta îmi lipsește, nu găsesc furculiță și nu știu cum să spun. Și Alex a neapărat telefonul cu Google Translate. Hai că am mai învățat un cuvânt. For shame. Continuăm să găsim soluții ciobănești pentru Miorița. O să leg chestia asta cu fașete ca să nu se mai deplaseze. Normal sper să țină. Ideea e să trecem deșertul, după aia din Mauritania în Senegal să avem loc unde să putem repara una alta.
Ok. Ideea e că pe mine m-a dus șoferul și poliția în piață și m-am plimbat în toată piața și am cumpărat fructe. Uite ce tare și m-a dat 2000 de bani din ăștia și tot aia zic, mai mă ajunge? Cu ăștia cumpăr toată piața. Și m-au dus la brutărie și am luat pâine proaspătă, deci asta e fierbinte. Păi de frică când te-au văzut cu poliția ți-au dat gratis, ha? Nu, și bagheta de unde și ți-am zis? Nu, dar mergi cu poliția să o făcut pe ea pe ei. Da, nu, deci se stătea la coadă la baghete, știi, și am stat vreo 2 minute până a fost gata, a fost coadă super mare, m-a lăsat în față și m-a dat 2 baghete gratis. Foarte tare. Noi povestim, dar afară sunt 40 și ceva de grade și tare aș vrea să intru la aer condiționat, că deja bun. Apreciem foarte mult că ne urmăriți și ne lăsați comentarii. Am văzut în schimb multe comentarii, hai să spunem așa, ușor agresive și vrem să specificăm ceva. Nu este o expediție cu buget mare organizată de niște super profesioniști care ar avea un alt nivel și ar fi un lucru foarte ușor. Poți să iei o escortă militară, să mergi din Algeria în Nigeria în 3 zile și cu un buget de 300.000 de euro totul se rezolvă. Este o călătorie de suflet făcută de 2 oameni absolut normal, cu un buget limitat, care au făcut ce au putut. Nu avem climă, asta este. Nu avem troliu, atâta s-a putut. Nu e aerodinamică construcția pe mașină. Am făcut foarte multe greșeli, dar cu atât mai multă aventură vom avea pentru noi și pentru voi de urmărit. Algerienii trebuie să aibă o memorie fantastică, pentru că numerele de la mașini sunt compuse doar din cifre. Cred că n-am văzut niciunde în lume să nu fie nici măcar câteva litere. E foarte greu. M-a lovit o mașină. Ce număr avea? 0406431208. Îți dai seama? Ca un număr de telefon. Ceva iaurtuți mi-am luat cu 2 lei. Am și învățat un cuvânt în araba algeriană, saha. Saha asta e un fel de bit în germană. E bun la orice. Saha spui la bună ziua, la mulțumesc, la ciao, la revedere, saha. Spui saha, deja ai cucerit. Salam aleikum, alaikum salam și saha. Tot ce trebuie să știi în arabă. În Tindouf este un lagăr foarte mare pentru refugiații din Sahara Occidentală, din partea independentă a Saharei Occidentale, cea care nu aparține de Maroc. O să vă povestesc eu foarte multe despre conflictul din zonă, despre Polisario, despre Western Sahara în episodul următor, cel din Mauritania, pentru că vom merge pe granița cu Western Sahara. O țară de 9 ori cât România are o populație de 2 ori și jumătate cât țara noastră. Practic sunt aproape 50 de milioane de algerieni. 80% din suprafața țării este ocupată de Sahara. Practic, în cei 20% de pe litoral este îngrămădită aproape toată populația. Animalul național al Algeriei este o vulpe extrem de simpatică. Poate fi chiar cel mai simpatic animal declarat mascotă națională. Algeria este, din păcate, un stat izolat în nordul Africii. Granița cu Marocul este închisă de 10 bune de ani, cu Mali, Libia și Niger nici nu poate fi vorba să se mai deschidă în viitorul apropiat din cauza pericolului statului islamic al Saharei de Vest care se dezvoltă la sud de Algeria. Singura graniță deschisă oficial este cea cu Tunisia. Granița cu Mauritania este deschisă preferențial.
Adesso lo apre poco. Uitați-vă și voi cât de bun poate să fie asfaltul aici. Extraordinar, extraordinar de calitativ. Fantastic! Da, știm, Algeria a fost ci foarte pe fugă. Dar, așa cum am spus de la început, abia în Mauritania începe expediția noastră. Pentru că Algeria e foarte aproape de Europa, merită toată atenția noastră și a voastră. Ne vom întoarce cu siguranță, e superbă. Cu siguranță. Și v-am explicat de ce, pentru a evita cheltuieli suplimentare, pierdere de timp, preferăm să investim timp și bani în partea centrală și de sud a Africii. Mâine trecem în Mauritania, 3 zile nu vom avea internet, în schimb vom avea foarte mult nisip și țineți-ne pumnii să răzbim, pentru că e cel mai nebun lucru pe care l-am făcut vreodată. Deci abia mâine începe adevărata aventură. Va fi cu adevărat poate cel mai aventuros lucru pe care l-am făcut și pe care îl vom face în toată viața noastră, să traversăm singur Sahara. Ne revedem în partea cealaltă, cum spune Alexandra. Numai bine. Și vă mulțumim foarte mult pentru susținere, pentru donații. Vă simțim pe toți alături de noi și în această expediție nu suntem singuri. Suntem cu voi toți. Vă mulțumim! Și vă pupăm!